Sora lui Panorama asta se întâlnește cu un arab și el are un frate mai mare și el o pocnește uneori și pe penala de față și pe domnișoara bodybuilding, ați înțeles voi, arabi. Păi voi, fă să vorbiți despre mine, voi care ați văzut cine a fost iubitul meu. Iubitul meu este creștin ortodox, fostul meu iubit a fost creștin ortodox și este în continuare creștin ortodox. Fostul meu iubit e creștin ortodox, n-are nicio treabă cu Arabia. Dar voi, sora ta, Panorama, se întâlnește cu un arab și pe tine te pocnește fratele ei mai mare. Mamă, dar nu știu, e ok așa? Vă simțiți ok așa voi știind chestiile astea? Câteodată pentru că el nu are treabă cu tine n-are nimeni treabă serios să fie într-o relație, că ești o Panorama, înțelegi?